Frumoasa adormită, de frații Grimm. A fost odată, în vremurile de demult, a fost un împărat și o împărăteasă. Și cum nu se îndurase soarta să le hărăzească un urmaș, nu trecea zi în care să nu se tânguie amândoi. Cât de goală ne e casa și ce fericiți am fi de-am avea și noi un copil. Dar coconul cel mult dorit se lăsa așteptat de multă vreme. Și iată că, într-un sfârșit, pe când împărăteasa se scălda într-un râu, o broască sări din unde pe prundișul malului și îi grăi astfel: Află, măria ta, că îți va fi îndeplinită dorința, căci până a nu trece anul, vei aduce pe lume o fetiță. Și se împlini întocmai ceea ce spusese broasca. Împărăteasa născu o fetiță și atâta de frumoasă era fetița că împăratul nu-și mai încăpea în piele de bucurie. Cum voia să se împărtășească și alții din bucuria lui, măria sa dădu o mare petrecere, la care pofti nu numai rudele, prietenii și cunoscuții, ci și ursitoarele, ca să le câștige bunăvoința și grija față de soarta copilei. În toată țara aceea erau 13 ursitoare, dar pentru că împăratul nu avea decât 12 talere de aur în care să le servească bucatele, una din ele nu fu poftită la ospăț. Petrecerea se prăznui cu mare strălucire și când fu să se încheie, ursitoarele înzestrară copila cu cele mai alese daruri. Una-i hărăzi să se bucure de virtute, a doua de frumusețe, a treia de bogăție și așa, pe rând, ursitoarele îi dăruiră tot ce-și poate dori omul pe lumea asta. În clipa când cea de-a 11-a ursitoare tocmai sfârșea urarea, numai ce intră val vârtej cea de-a 13-a. Pasăminte venise să se răzbune pentru că nu fusese poftită și ea la serbare. Și fără ca măcar să arunce cuiva vreo privire, rosti cu un glas tunător: Când va împlini fata 15 ani, să se înțepe cu un fus și să moară. Apoi nu mai spuse niciun cuvânt și, întorcând spatele la cei de față, părăsi sala tronului. Toți încremeniseră de spaimă, dar cea de-a 12-a ursitoare, care nu-i rostise încă urarea, se apropie de leagăn. Și fiindcă nu îi sta în putință să ridice blestemul, ci doar să-l mai îndulcească puțin, glăsui așa: Dar să nu fie moartă, ci să cadă într-un somn adânc care să țină 100 de ani. Împăratul, care dorea din tot sufletul să oferească pe iubita sa copilă de năpasta blestemului, dădă poruncă să pună pe foc toate fusele din împărăție. În acest timp, fetița creștea și darurile cu care o înzestraseră ursitoarele își arătau roadele cu prisosință. Era atât de frumoasă, de cuminte, de prietenoasă și de înțeleaptă, că oricine o vedea se îndrăgea pe dată de ea. Se întâmplă însă ca tocmai în ziua în care domnița împlinea 15 ani, împăratul și împărăteasa să fie duși de acasă și fata să rămână singură în palat. Ca să-i treacă de urât, luă la rând încăperile, zăbovi ea prin tot felul de săli și odăi și colinda așa după pofta inimii ceasuri întregi, până ce ajunsese la un turn vechi. Urcă scara îngustă și întortocheată ce ducea sus și se pomeni în dreptul unei uși micuțe. În broască era vărâtă o cheie ruginită și când o răsuci, ușa sări în lături și fetei fu dat să vadă într-o cămăruță o femeie bătrână care sta și torcea cu sârguință un fuior de in. Bună ziua, bătrânico, spuse domnița, dar ce faci aici? Ia ca torc și eu, răspunse bătrâna, dând din cap. Dar ce naiba e aia de se răsucește așa de repede? Întrebă fata și, luând în mână fusul, încercă și ea să toarcă. Dar de-abia l-atinse că se și împlini blestemul ursitoarei și domnița se înțepă la un deget.
În clipa în care simți înțepătura, fata căzu pe patul care se afla acolo și se cufundă într-un somn adânc. Și somnul ăsta cuprinse întreg palatul. Împăratul și împărăteasa, care tocmai atunci se întorseseră acasă și intraseră în sala tronului, adormiră pe loc și odată cu ei adormi întreaga curte. Adormiră și caii în grajd, și câinii prin cotloanele curții, și hulupii pe acoperiș, și muștele pe pereți, ba chiar și focul care ardea în vatră își potoli văpaia și se stinse cu totul. Friptura încetă a mai sfârâi, iar bucătarul, care tocmai se pregătea să-și apuce de chică ucenicul, fiindcă făcuse o boroboață, îi dădu drumul și a dormit și el. Chiar și vântul își opri suflarea și nici o frunzuliță nu se mai mișcă în copacii din preajma palatului. Și ce să vezi, de jur împrejurul palatului începu să crească un tufiș de mărăcini ca un gard viu. An de an, mărăcinișul se înălța tot mai mult și în cele din urmă cuprinse toți pereții, până la căpriori, ba se mai întinsese și pe deasupra, de nu mai puteai vedea palatul deloc, nici chiar steagul de pe acoperiș. A mers vestea în lume despre frumoasa adormită, căci așa o numeau toți pe tânăra domniță. Și la câte un răstimp se găsea câte un fiu de crai care încerca să străbată prin tufișul de mărăcini și să pătrundă până la palat. Dar de răzbit n-a răzbit niciunul, din pricină că mărăcinii se prindeau la oaltă ca și când ar fi avut mâini ghimpoase și nu-i lăsau să înainteze măcar un pas. După amar de ani, prin acele meleaguri, iată că mai veni un fecior de împărat. Și întâlnindu-se el cu un bătrân, acesta-i povesti despre gardul de mărăcini care împrejmuia palatul de amar de ani. Și mai zise că în palat o fiică de crai, frumoasă cum nu se mai află alta pe lume, dormea somn adânc de vreo 100 de ani. Și că tot de atunci dorm și împăratul și împărăteasa și toți curtenii. Și mai știa bătrânul de la bunică-su că se prindaseră pe acolo mulți feciori de împărat care încercaseră să răzbească la palat prin tufărișul de mărăcini, dar că toți s-au pierdut fără urmă, agățați printre spini, murind de o moarte cumplită. Atunci tânărul îi vorbi cu semeție: mie nu mi-e teamă de fel și află că am să mă duc să o văd pe frumoasa adormită, chiar de-ar fi să-mi pierd viața. Și oricât încercă bătrânul cel omenos să-l abată pe flăcău de la acest gând, nu izbuti, căci acesta era neînduplecat în hotărârea lui. Se nimeri însă că tocmai atunci se împlineau cei 100 de ani și sosise ziua în care frumoasa adormită trebuia să se deștepte din somnul ei lung. Când feciorul de împărat se apropie de tufărișul de mărăcini, mai nu-i veni să-și creadă ochilor, căci mărăcinii se prefăcuseră pe dată în puzderie de flori mari și frumoase, ce se dădeau la o parte din fața lui, lăsându-l să treacă nevătămat. Și după ce trecea el, cărarea se strângea din nou și florile se preschimbau iarăși într-un zid ghimpos de nestrăbătut. În curtea palatului văzu o mulțime de cai și niște ogari care dormeau pe lespezile de piatră. Pe acoperiș, hulupii dormeau cu căpșoarele vârâte sub aripi. De îndată ce intră în palat, văzu același lucru. Muștele dormeau pe pereți, iar în bucătărie, bucătarul ținea mâna întinsă, ca și cum ar fi vrut să apuce de chică pe ajutorul său, în timp ce o slujnică ședea pe un scăunel, având în față o găină neagră pe care abia apucase să o jumulească de câteva pene cu 100 de ani în urmă. Și feciorul de crai merse mai departe, până ce ajunse în sala tronului. Aici îi găsi pe toți curtenii dormind un somn adâncă de plumb,
iar mai în fund, sus, pe tron, dormeau împăratul și împărăteasa. Colindă el mereu alte și alte încăperi, fără să se oprească măcar o clipă, și tot palatul era cufundat într-o tăcere așa de adâncă că-ți puteai auzi răsuflarea. În cele din urmă, flăcăul ajunse în turn și deschise ușa cămăruței în care dormea tânăra domniță. Și era atât de frumoasă în somnul ei, că feciorul de împărat nu-și mai putu lua ochii de la ea și, aplecându-se, o sărută. Dar de îndată ce o atinse cu buzele, frumoasa adormită clipi din gene, deschise ochii și îl privi cu drag. Coborâră apoi amândoi din turn și, ca la un semn, împăratul și împărăteasa se treziră. Și odată cu ei se treziră toți curtenii. Se priveau unii pe alții mirați și mai că nu le venea să-și creadă ochilor. Caii din curte se ridicară și începură să-și scuture coama, ogarii săriră sprinteni în sus din vesel din coadă și, gudârându-se, hulubii de pe acoperiș scoaseră căpșoarele de sub aripi și, rotindu-și privirile în zare, își luară zborul spre câmpie. Muștele începură să se miște pe pereți bâzâind într-una. Focul din bucătărie se dezmorți și-și înteți vâlvătaia. Mâncarea de pe plită porni să clocotească, friptura aprinse iar să sfârie. Bucătarul trase o palmă zdravănă ucenicului său, care prinse să țipe ca din gură de șarpe, iar slujnica se apucă de jumulit găina și nu o mai lăsă din mână până nu-i smulse toate penele. Apoi se prăznui cu mare strălucire și alai nunta feciorului de împărat cu frumoasa adormită și amândoi trăiră fericiți până la sfârșitul zilelor.